Bună, dragilor, și bine ați venit la o citire interactivă în 3 variante de răspuns pentru dragoste, pentru cei singuri, pentru cei aflați într-o relație, pentru cei care sunteți într-o situație incertă. Vă invit în această zi să vedem ce urmează pentru voi. O să vă rog să alegeți minim un număr, o să vă rog să alegeți intuitiv. Avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roz, numărul 3, piatra verde. Puteți să alegeți un număr pentru voi, un număr pentru altă persoană. De asemenea, dacă sunteți interesați, puteți să ascultați mai multe numere, deci puteți să ascultați 2 numere, puteți să le ascultați pe toate și să luați de acolo mesaje importante pentru voi. Așadar, haideți să vedem, dragii mei, ce urmează în dragoste pentru fiecare dintre voi. Bine ați venit, dragii mei, cei cu piatra galbenă. Hai să vedem un mesaj de dragoste pentru voi. Ce urmează în viața voastră sentimentală? Prima carte este o arcană majoră, Diavolul, care vorbește despre o posibilă relație toxică în care sunteți sau în care ați fost. Unii e posibil să vă temeți de singurătate, alții e posibil să vă temeți chiar de asumarea unei relații. Ar putea să apară în viața voastră aici o persoană, dar aveți grijă că e posibil să fie cineva care este toxic sau toxică. Pentru cei care vă aflați într-o relație în care nu vă simțiți bine, în care lucrurile nu funcționează, să știți că aceasta are șanse să se clarifice, adică ori se rupe, ori pur și simplu aveți șanse să clarificați lucrurile. Motanul, să știți că s-a așezat pe această arcană majoră, Diavolul, și asta înseamnă că vă absoarbe mult din energiile negative. Poate e vorba de o dependență pe care o aveți față de cineva sau cineva pur și simplu exercită o anumită acțiune toxică asupra voastră. De asemenea, dragilor, aici cu asul de spade v-aș spune eu că ceva se clarifică, cineva ia o decizie referitor la această relație sau pentru cei singuri aveți ocazia să întâlniți o persoană foarte hotărâtă, foarte rațională, care să vă ajute să tăiați aceste frici, să tăiați aceste dependențe pe care le aveți. Următoarea carte este Cumpătarea, care este o carte a vindecării și asta este extrem de frumos pentru cei mai mulți dintre voi. Poate, cine știe, unii reușiți să vă împăcați cu cineva sau reușiți să vindecați relația, să tăiați răul de la rădăcină, dragilor. De asemenea, aici aveți Regina de monede, ceea ce înseamnă că poate pentru unii dintre voi contează foarte mult, fizic vorbind, ce gesturi face persoana respectivă pentru voi, ce gesturi face, eu știu, pentru a vă împăca, pentru a vă echilibra. Unii e posibil să aveți parte de o întoarcere a unei persoane, o întoarcere care, să știți că are legătură și cu mulți bani. Pentru unii văd aici că e vorba de 2 femei, da? Poate e vorba de o a 3-a persoană care este în relația voastră. Dar oricum ar fi, pentru voi văd că lucrurile se clarifică. Totul merge într-o direcție mult mai pozitivă. Ceva se vindecă, pur și simplu, se taie un rău de la rădăcină. Pentru cei singuri, v-am spus că aveți șanse să întâlniți o persoană care vă poate vindeca inima, vă ajută, în schimb posibil să fiți ușor mai refractari, adică să nu acceptați de prima dată această ofertă sau această persoană din viața voastră. De asemenea, văd o decizie foarte importantă pe care e nevoie să o luați. E ca și cum după această împăcare sau după acest moment de vindecare, după ce apare această persoană în viața voastră, e posibil să fiți ușor refractari, tocmai pentru că sunteți ținuți de niște dependențe, sunteți ținuți de niște lucruri care pur și simplu sunt toxice. Și sfatul din partea cărților ar fi să încercați să vă deschideți, dragilor, să vă ascultați intuiția, să vă ascultați inima, să spuneți lucrurilor pe nume.
Mai aveți încă o arcană majoră, justiția, care la fel vorbește de o clarificare foarte mare într-o relație, într-o situație. Ceva începe să meargă într-o direcție extrem de pozitivă pentru voi. Simt nevoia să mai extrag niște extensii pentru voi. S-a întors o carte, 2 cărți. Cred că aici unii ați avut o perioadă foarte urâtă în dragoste, cândva, poate o aveți încă unii dintre voi, pentru că pur și simplu ați avut parte de un inamic sau de o inamică, cineva care vă chinuia acolo, exact cum mă mușcă pe mine acum motanul. Dar, repet, această situație, dragilor, se clarifică la voi. Ia să vedem mesaje suplimentare pentru acest as de spade, această nouă persoană, această noutate, această soluție pe care o găsiți sau o decizie pe care o luați împreună cu această persoană pentru a merge undeva, să vindecați relația. Sau v-am spus, pentru cei singuri aveți ocazia să apară o persoană nouă, ori de ziua voastră de naștere, ori la ziua de naștere a cuiva. Pentru alții poate avea legătură chiar cu o persoană care apare ca o surpriză pentru voi, o surpriză extrem de frumoasă. Cineva care vă poate da un mesaj pe internet sau o persoană cu care puteți să intrați în contact, dar este o persoană care acționează într-un mod diferit. Totul pare ca o nebunie, pur și simplu aici. Este o persoană nouă și o persoană care stă foarte bine din punct de vedere financiar. Vreau să vedem ce vi se oferă aici și nu primiți voi și nu vreți să vedeți. Ia să vedem ce vi se oferă și nu vreți să vedeți. Da? Unora posibil să vi se spună despre ideea aceasta de posesivitate, de gelozie a cuiva, iarăși pentru unii dintre voi. Pentru alții, poate chiar discutăm de faptul că nu vă convine ideea că cineva este cu ochii pe voi, o persoană care vă privește, care vă spionează, dar pentru alții e ca și cum parcă nu simțiți o intimitate în această relație și cel puțin în următoarea perioadă văd aici că vor fi tot felul de situații, ca să spun așa, în care ori voi sunteți geloși, ori cealaltă persoană. Parcă văd aici foarte multă pasiune care o să crească în această relație. Și vreau să vedem ce decideți în final, pentru că în final văd că se ia o decizie. Pentru unii poate să fie vorba de un divorț sau pur și simplu de o decizie pe care o luați în această situație toxică în care v-ați aflat sau vă aflați. Pentru unii poate să se finalizeze toată această poveste cu o căsătorie, cu o oficializare cu acte, chiar și cu o legătură serioasă, cu o legătură stabilă, dragilor, dar poate e ceva care nu este în văzul lumii. Da? Și posibil acest lucru să nu vă convine sau e ceva care se desfășoară într-o manieră diferită față de cum v-ați fi așteptat voi. Foarte frumoase mesajele pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare și vă invit și la alt număr dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz, cei de la numărul 2. Hai să vedem pentru voi ce urmează în dragoste. Primul mesaj este asul de bâte. Pentru cei care sunteți singuri, să știți că aveți ocazia, mai mult decât niciodată, să cunoașteți o persoană nouă. Este o persoană cu care o să aveți o atracție specială, o atracție fizică în primă instanță. Iar pentru cei care vă aflați într-o relație, să știți că văd aici o nouă flacără care se aprinde între voi, o nouă speranță foarte, foarte mare care poate să apară și care vă ajută extraordinar de mult. Poate, cine știe, o nouă activitate pe care o faceți împreună cu cineva. Următoarea carte este Marea Preoteasă pentru voi. Poate fi o relație mai ascunsă, mai secretă. De asemenea, văd că este o relație care în egală măsură se va baza, v-am spus, pentru cei singuri. E clar că o să cunoașteți pe cineva.
Pentru cei aflați într-o relație urmează o perioadă în care o să aveți secrete împreună cu partenerul, cu partenera, văd locuri mai ascunse prin care veți merge și de asemenea văd o conexiune puternică între voi din punct de vedere spiritual. Următorul mesaj este 8 de monede. E ca și cum vreți să construiți ceva împreună, lucrați la ceva împreună. Pentru cei care vă aflați într-o relație și momentan lucrurile nu prea funcționează, să știți că veți contribui împreună cu partenerul sau cu partenera la construcția sau la repararea acestei relații. Pentru cei singuri, iarăși, nu știu, văd aici că e ca și cum ați avea ocazia să cunoașteți o persoană, dar la locul de muncă, prin niște discuții care țin de zona spirituală sau niște discuții care țin de niște informații înalte, cumva niște discuții elevate, nu chiar grosiere de aici din planul fizic, niște subiecte mai aparte, știu eu, spiritualitate, idei de viață și așa mai departe. De asemenea, văd că o să puneți de un proiect sau o să aveți discuții din acest punct de vedere cu partenera sau cu partenerul. Și o să lucrați împreună la ceva anume. Urmează o perioadă pentru voi de liniște, de pace, de iubire pe zona de dragoste și chiar un moment de vindecare, aș putea să spun. Parcă este o perioadă în care vă axați mult pe planul acesta fizic, erotic, apoi lucrurile devin mult mai înalte, devin mult mai profunde între voi, apoi iar parcă e și coborâți în planul acesta fizic atunci când vine vorba de activități, de întâlniri, știu eu, și apoi iarăși urmează o perioadă de intimitate emoțională. Regele de cupe, să știți că este o persoană foarte iubitoare, foarte dulce, o persoană care îi vindecă pe ceilalți și, de ce nu, o persoană care vă poate ajuta mult. Aici să știți că urmează o perioadă pentru cei care vă aflați într-o relație sau pentru cei care o să cunoașteți o persoană nouă. Urmează o perioadă în care o să vă schimbați foarte mult ideea despre tot ce înseamnă iubire, despre tot ce înseamnă dragoste. Posibil cei mai mulți dintre voi să înțelegeți și profunzimea la nivel emoțional, nu doar fizic. Iar pentru cei mai mulți dintre voi, un 6 de bâte și soarele, da, poate să însemne aici, știu eu, o oficializare a unei relații, un succes pe care îl aveți împreună cu cineva. Depinde de fiecare ce faceți, vă căsătoriți, vă logodiți, vă oficializați relația. V-am spus, pentru cei mai mulți dintre voi urmează o perioadă extraordinar de frumoasă pentru cei de la numărul 2. Sunt ghidată să extrag și aici câteva mesaje suplimentare. În primul rând vreau să vedem ce sunt cu aceste secrete, ce vrea să ne spună Marea Preoteasă, ce sunt cu aceste informații. Da? Poate fi o perioadă în care ori sunt probleme financiare și din acest punct de vedere vă concentrați mult mai mult pe spiritul vostru, pe sufletul vostru, sau, așa cum am spus, urmează o perioadă pentru voi în dragoste în care o să conteze mult mai mult mesajele pe care le trimiteți, mesajele pe care le primiți. Nu prea o să conteze foarte mult activitățile pe care le faceți împreună cu partenerul sau cu partenera. Văd o întâlnire pe care o veți avea, probabil într-un loc mai sărac sau într-un loc mai retras, ca să spun așa, și acolo să știți că lucrurile se vor închega mult mai mult între voi. Posibil ca cineva să aibă parte de o schimbare foarte mare, care ține de un drum, de o mutare, ceva ce se decide aici, dar e ceva pe un termen mai lung. Vreau să vedem spânzuratul, ce vrea să ne spună, pentru că totuși este a doua arcană majoră. Wow, și a sărit cartea căsătoriei. Ei, dragilor, să vă fie de bine. Posibil chiar să vă schimbați ideea despre tot ce înseamnă cuplu, tot ce înseamnă înțelegere. Cartea căsătoriei nu înseamnă neapărat căsătorie fizică, ci pur și simplu ideea aceasta de înțelegere între tine și o anumită persoană. Foarte mult o să vă schimbați ideea, adică e ceva total diferit aici. Văd niște discuții pe care le veți avea și poate cei mai mulți dintre voi o să vă concentrați mult mai mult în relația pe care o aveți sau în relația pe care o veți avea pe conversații. Asta o să conteze extrem, extrem de mult și asta vă poate schimba chiar lucrurile la 180 de grade.
nu știu, e ceva care ține și de gelozie aici, de dragoste, de niște discuții care tot au avut loc. Ori voi ați avut parte de așa ceva în vreo fostă relație sau chiar actuala, dar oricum ar fi lucrurile, să știți că se schimbă destul de mult pentru cei mai mulți dintre voi, dar în bine, repet. Aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare și vă invit cu mare drag și la alt număr dacă voi mai simțiți nevoia să vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 3 cu piatra verde. Hai să vedem pentru voi ce urmează în această perioadă, ce urmează pentru voi în dragoste. Primul mesaj pentru voi este 7 de cupe. Este o carte a bucuriei, dar și a iluziilor. Dacă sunteți într-o relație, e posibil să vedeți partenerul sau partenera într-o lumină foarte frumoasă, într-o lumină perfectă, aș putea să spun. E foarte bine că e așa, însă poate ar fi cazul să vedeți și lucrurile mai realiste, că știți cum se spune, că e ok, calitățile cu toții le acceptăm, dar trebuie să acceptăm și defectele întâi. Șaptele ăsta de cupe, iarăși, mai poate spune pentru cei singuri că visați cu ochii deschiși la o persoană ideală, aveți acolo ceva în minte, ceva care ar putea avea, știu eu, sau ar putea întrupa o persoană perfectă. Visați acolo cu ochii deschiși la cineva sau la ceva anume. Următorul mesaj este puterea, văd aici. Este o arcană majoră. Pentru cei care sunteți într-o relație, văd aici tot felul de jocuri de putere, tot felul de, nu știu, de provocări care apar, posibil în general, nu neapărat să vă certați voi sau să aveți tot felul de lupte de orgolii, dar e un moment în care parcă sunteți puțin treziți la realitate și asta este bine. Pentru alții dintre voi, dacă dați dovadă de iubire, de blândețe, de răbdare, de înțelegere, cu siguranță lucrurile sunt extrem de benefice pentru cei mai mulți dintre voi. Pentru cei singuri, în schimb, văd aici că în sfârșit apare persoana la care voi visați, da, într-un punct, da, o zi, o săptămână, o lună maxim de când vedeți acest video. Dar nu știu cum să vă spun, că este cineva care, energetic vorbind, da, seamănă cu ce gândiți voi, dar fizic vorbind, posibil să aveți parte de tot felul de provocări din partea acestei persoane. Este o persoană care îi place foarte mult să trăiască viața din plin, este o persoană foarte activă și chiar dezvoltată mult din punct de vedere erotic. Următorul mesaj este 5-ul de bâte. Să știți că pentru voi urmează o perioadă în care ori împreună cu partenerul sau cu partenera aveți de luptat, da, cu un balaur, cu un zmeu, cu un dragon, cu ceva, ori discutăm despre o perioadă în care ori apare gelozia, ori apar tot felul de discuții în contradictoriu, oricum ar fi apare o provocare în fața căreia, dacă vă uniți cu partenerul, cu partenera, prin iubire, pace, blândețe și înțelepciune, cu siguranță lucrurile se rezolvă ca prin minune. Pentru cei singuri, mare atenție să nu care cumva să intrați în vreun trio, da? Sau nu care cumva să dați de o persoană care este extrem de posesivă și geloasă cu puterea, iarăși că e posibil și acest aspect pentru unii dintre voi. Următorul mesaj este valetul de bâte. Foarte mult foc aici la voi, foarte multă pasiune, foarte multe activități care se întâmplă. Valetul de bâte vine cu o schimbare foarte mare, la 180 de grade, fără întoarcere și cu o pierdere pe drum, cel puțin în tarotul mitologic, în acest tarot. Posibil să se revitalizeze lucrurile într-o relație, că știți cum e, după o discuție în contradictoriu, iubirea e mai dulce pentru unii dintre voi. Pentru alții văd aici noi activități pe care le faceți împreună cu partenerul sau cu partenera, noi activități care vă plac, nu știu, care pot ține de sport, pot ține de, eu știu, zonă erotică și așa mai departe. Deci un moment special pentru cei mai mulți dintre voi. Pentru cei singuri, e ca și cum, nu știu, această persoană este destinată aici să vă aducă puțin cu picioarele pe pământ. Posibil să fiți mai visători din fire sau mai perfecționiști. Da? Mai aveți aici un 3 de spade.
care vorbește despre ori o inimă frântă, ori despre faptul că toată această poveste pur și simplu vă intră în inimă și pur și simplu are un impact extrem de mare asupra voastră. Pentru alții, repet, dacă sunteți într-o relație și lucrurile nu prea funcționează și mai apare a treia persoană, să știți că lucrurile ar putea să se termine. Sau cel puțin dacă deja sunteți într-o relație de trio și vedeți că lucrurile scârție, încercați să fugiți de acolo pentru că nu văd lucruri bune în final. Mai extrag o carte. Au ieșit două. Da, 4 de spade și 10 de bâte, exact cele care erau la baza pachetului. Și, dragilor, asta ar însemna că dacă la un moment dat o să simțiți o apăsare foarte, foarte mare în relația voastră, poate e bine să lăsați lucrurile deoparte, da? Energia generală 8 de monede. Unii să știți că e ca și cum deja sunteți într-o relație așa mai ciudată, ca să spun mai diferită, și e ca și cum încercați să reparați lucrurile. Dragilor, acum știți cum se spune, că omul își schimbă părul, dar năravul ba. Așa că mare, mare atenție ce vreți voi să faceți aici. Sunt ghidată să mai extrag niște extensii. Vreau să vedem la ce visați voi aici. Nu știu, unii poate chiar visați ca această persoană să se schimbe, dar să știți că nu o să se schimbe. Da. Unii posibil să visați la un copil, la un nou început sau la o nouă persoană, un nou vibe. Da? Vreau să vedem aici cu puterea. Pe ce se bazează această luptă de orgolii? Da? Se bazează pe o lipsă financiară sau pe o lipsă de activități. O lipsă e ca și cum cealaltă persoană nu o să facă foarte multe gesturi da, față de voi, nici voi față de cealaltă persoană. Văd puțină comunicare și posibil acest aspect să facă lucrurile să fie destul de tensionate. E ca și cum cineva se sustrage, cineva își urmărește aici doar propriul interes, este mă rog, văd că aveți parte de o persoană care vrea doar ea să fie apreciată, să fie iubită și așa mai departe. Poate sunt niște discuții care țin iarăși de zona financiară și de aici posibil să pornească lucrurile, dar vreau să vedem și acest 5 de bâte de aici, da? Pentru voi, da, niște discuții care apar pe zona aceasta a banilor sau care țin de planul fizic, da? Dar vedeți că dacă e vorba de vreo, nu știu, de o luptă în care trebuie să susțineți partenerul sau de o luptă pe care trebuie să o duceți cu partenerul sau cu partenera, referitor la zona aceasta a banilor, să știți că aveți reușită, adică aveți reușită mai ales pe zona banilor, iar 3 ăsta de spade vreau neapărat să-l clarific, dacă are o conotație pozitivă sau nu. Da? Văd o surpriză care apare, da? O surpriză care ține de o situație care nu prea se termină aici, nu știu cum să vă spun eu. Da? Poate fi, nu știu, faptul că totul e bine, totul e frumos și vă treziți că această persoană este extrem de geloasă pentru unii dintre voi. Pentru alții, posibil chiar să discutăm despre o situație în care totul e bine, totul e frumos, reușiți, depășiți acest blocaj, dar în final vă treziți că, nu știu, nu aveți intimitate, că sunteți mereu urmăriți, că nu vă simțiți în largul vostru, iarăși. Apar totuși discuții în contradictoriu. Foarte interesant și la voi. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare și dacă simțiți puteți să mai vizionați numărul 1 sau numărul 2. Vă îmbrățișez cu drag, să aveți o zi binecuvântată și vă urez multe gânduri bune. Dragilor, acestea au fost citirile de dragoste pentru toate cele 3 numere. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți o zi binecuvântată și vă transmit multe, multe gânduri bune, să vă găsiți liniștea, pacea și echilibrul, pentru că fiecare om merită așa ceva.